Bine v-am găsit la acest episod. Azi avem iPhone 11 Pro Max. Și azi să facem un unboxing, dar nu o să facem în seara asta. O să facem marți sau miercuri. La un telefon unde eu l-am deschis. Și uitați-vă și pe spate dacă nu mă credeți. Stai un pic să vedeți că e iPhone. Nu se vede cam bine. Stați un pic. Știu că nu vedeți. Hai că vă citesc eu. iPhone 11 Pro Max de 256 de giga. Am zis să luăm pe maxim. Dacă vreți să deschidem telefonul ăsta, boc așa, să strângem câte like-uri, să zicem 200 de like-uri. Dacă vreți, nu știu, eu l-am deschis, i-am făcut toate setările și luni, marți o să facem un live pe acest canal. Și întâi uitați-vă la el să vedeți cum arată aici. Aici e greu că are căști, are de tot. Aici vedeți. Vedeți cum arată? Și dacă îl deschid o să arată și mai bine. Și dacă vreți să fac episoade de astea numai cu telefoane. V-am făcut un episod cu... Stați un pic, v-am făcut cu tableta. Din păcate am uitat să fac episodul când am deschis-o, dar... Vreau să nu deschid în față cu voi, dar vreau să strângem 200 de like-uri. Acum, nu știu, dați un subscribe, un like și să ne vedem cu episodul. Ciao, pa, pa! Stați un pic. Dacă vreți să pe bună să faceți cu telefonul ăsta, stați un pic, o să pun un pic camerele să le vedeți. Dacă v-a plăcut cum s-a făcut telefonul, dați un like. Eu am consumat 20 de euro pentru ce? Pentru o aplicație. Pentru telefon, să spunem. Și dacă nu mă auziți, e ok. O să vorbesc mai tare. Acum fac un live și vreau să vă arăt telefonul. Nu, acum nu vă arăt. Nu, gata, nu închid episodul ăsta așa. Uitați un pic. Să vedeți un pic. Uitați. Uite că le șterg. Pun ceva aici de desubt. Ați văzut? Se șterge totul dacă era altul. Și vreau să facem nou episod. La 200 de like fix. Dacă nu facem mai mult de 200 de like, nu mai fac nimic. Pa. Dacă nu vă place muzica, o schimb. Era să-l deschid. O să le deschid. Marți și final. Și azi o să luăm un capac. Și uitați un pic. Asta un pic să vă... Am dat pe cameră și dacă era așa, era un alt stil de la și așa. Dacă v-a plăcut acest episod,
și mai vreți episoade de astea, dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!